Bună tuturor! Numele meu este Ana și vă invit din nou într-o călătorie. Astăzi rămânem în partea de nord a Europei, în una din țările baltice și anume Letonia. Călătoria noastră se va concentra în jurul capitalei Letoniei, Riga. Încă din aeroport, Riga ne-a surprins cu un automat cu flori, nemai întâlnit. Ne-am cazat la un hotel de 4 stele, cu mic dejun inclus și ne-a costat doar 30 de euro pe noapte de persoană. Personalul hotelului a fost foarte primitor, camera hotelului a fost foarte curată. În incinta hotelului este și un restaurant italian unde am mâncat una din cele mai bune pizza. Această cazare a continuat să ne surprindă cu un mic dejun copios, de la câteva feluri de pâine, șuncă, cârnăciori, chiftele, ouă fierte, legume făcute pe aburi, fasole scăzută, supă, clătite americane, gemuri, iaurturi, lapte, cereale, fructe uscate, fructe proaspete, croasante, brânză, compoturi, legume proaspete, murături, mezeluri, cașcaval, câteva feluri de salate de pește, acompaniate de ceapă, ghimbir și lămâie. Chiar nu știai ce să alegi. Și bineînțeles am avut și un colț vesel unde puteam servi cafea, ceai, suc sau apă. Mașinile de cafea aveau un mesaj tare drăguț. Mă străduiesc să-ți prepar o cafea delicioasă. Cafeaua este făcută din boabe de cafea și am nevoie de timp pentru a o măcina. Te rog, nu mă grăbi. Eu mă străduiesc. Să ai o zi frumoasă! În drumul nostru spre centrul capitalei am trecut peste râul Daugava, râu care se varsă în Marea Baltică chiar în Riga. Ne-a surprins să vedem că, deși râul era semi-înghețat, oamenii erau la pescuit. Se spune că Riga deține cele mai multe clădiri în stil Art Nouveau din lume, cel puțin 800, și asta se datorează faptului că la începutul secolului 20, dezvoltarea economică a orașului a coincis cu perioada de popularitate a acestui stil arhitectural. Majoritatea obiectivelor turistice se găsesc în centrul vechi al orașului. Printre cele mai cunoscute sunt Castelul din Riga, Muzeul Național, Catedrala Ortodoxă din centrul orașului, multe alte biserici ortodoxe viu colorate. Să nu uităm, Letonia și Rusia sunt țări vecine. Monumentul Libertății, lângă care 2 soldați stăteau de strajă chiar și pe frig sau vreme ploioasă. Chiar lângă monument se află unul dintre multele parcuri din Riga, Bastej-Kalna. Acest parc străjuiește centrul vechi al orașului și Opera Națională. În centrul vechi putem vedea Catedrala Luterană din Riga. Un lucru bine de știut este că majoritatea bisericilor sau catedralelor din Riga au o taxă de intrare între 5 și 10 euro. Putem vedea și o piață datând din secolul XIII, dar care a fost reconstruită după al doilea război mondial. Aici găsim și Muzeul Capurilor Negre sau House of the Black Hats, unde intrarea costă 7 euro. Numele acesteia vine de la faptul că în secolul XV a fost folosită de către Frăția Capurilor Negre, o asociație a comercianților, proprietarilor de embarcațiuni și străinilor din Riga. La etajul superior al clădirii se află săli de bal unde se țineau tot felul de ceremonii, inclusiv ceremonii pentru regi, regine, președinți sau evenimente culturale. În același perimetru putem vedea și primăria din Riga. Majoritatea magazinelor de suveniruri vând și obiecte făcute din rășină. Dacă vă întrebați cum este mâncarea tradițională în Riga, ei bine, este aproape ca și acasă. Ne-am bucurat de cartofi copți cu șnițel și salată de sfeclă roșii cu hrean. Ca și desert am servit o prăjitură tip doboș și una cu foi cu miere. Chiar ne-am simțit ca acasă. În schimb, prețurile mâncării au fost ceva mai mici decât în România.
La o oră de mers cu transportul în comun în afara orașului, puteți vizita muzeul etnografic, muzeul în aer liber. De notat, Google Maps nu este deloc la zi cu transportul în comun din Letonia. În jurul anului 1924, la scurt timp după înființarea statului Letonia, oamenii au decis că trebuie să păstreze pentru generațiile următoare o amintire a stilului de viață rural tradițional. În prezent, muzeul deține 114 case și căsuțe împrăștiate pe 87 de hectare. Aceste case au aparținut pescarilor, fermierilor, olarilor sau fierarilor. Pe teritoriul muzeului se găsesc așezări care reprezintă diferite perioade istorice și deci putem vedea și biserici, școli și mori de vânt. La sfârșitul vizitei puteți vedea o colecție de mijloace de transport folosite în vechime. Un alt loc pe care puteți să-l vedeți este piața centrală, care se spune că este cea mai mare piață din Europa de Est. Se află în 5 pavilioane țepelin conectate între ele. Din păcate, nu am avut voie să filmăm în piață. Fiecare hală are un specific anume, se vând fie legume, fie lactate, fie carne, fie pește, fie preparate și nu puteam să ratăm mâncarea din piață. Dacă vreți să vedeți orașul de sus, o puteți face de la ultimul etaj al Academiei de Științe. Nu în ultimul rând, Biblioteca Națională din Riga, care este denumită și Castelul Luminilor, este emblematică. Intrarea este gratuită. În anotimpurile mai calde, pe râul Daugava se pot face și croaziere. Deși marea parte a timpului cât am stat noi în Riga nu a fost prea senin, la sfârșitul vizitei am avut parte de un apus superb. Aici se încheie escapada noastră de astăzi. Vă mulțumesc pentru vizionare. Pe curând!